pentru Doamne, fără numărul special, pentru melodia asta specială, pentru fiul pentru Florin, pentru familia ta, pentru soția ta, pentru Francesco și pentru Sine Volan, pentru toată dinastia asta frumoasă, pentru toată familia asta unită cu dedicație, în mod special, de la Gianni Oficina, Facebook Live, și refrenul ăsta frumos pentru Gianni, și de la Gianni pentru toți prietenii de la Facebook, pentru familia lui Volan, pentru cei de și soția ta, băiatul tău și Cetuescu. Nici nu vă dau cel mai luxos, și frumos, mă bine și elegant, educațional. Să nu vă dau cel mai luxos, și frumos, mă bine și elegant, educațional. Și dau și un amor, am și un amor, și un amor, să dau și un amor. Soția lui pentru el în viața specială și pentru fițătul de acasă și toată familia ta frumoasă. Pentru cel mai frumos caracter care spune Dios Alanios și care și el știe destul de bine maniera și caracterul tău frumos. Și sună numele saxofonul! Gianni, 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 Gianni. Pentru soția lui, pentru băiatul tău să-ți trească, pentru băiatul